Nu mă știu cum e, să fac cum e, că eu am treabă cu omul tău. Pleacă pe de aici, ba, pleacă pe de aici. Ai venit în față la Dan și spuneam dimineața. Te-ai dus ai orațiu? Dar ce trebuia să fiu chetat la Libia? Bani? Păi dacă faci bani de un imbeac, tot acolo bani am muncit. Dar de unde te trebuie? Hai du-te, pleacă pe de aici, ba. Ai și timp. Că chiar de aici. Oleleu, de pe întâmplă, oleleu. Ia uite că mi-a dat de pe Ia un pat, așa te șoară. Oleleu, cum am curișoara, măte, dar ce fel de voi. Cum-o, Marițo, cum-o? Mă duc mâine la poliție. Nu mă știu cum e, să fac cum e, că eu am treabă cu omul tău. Pleacă pe de aici, ba, pleacă pe de aici. Ai venit în față la Dan și spuneam dimineața. Te-ai dus ai orațiu? Dar ce trebuia să fiu chetat la Libia? Bani? Păi dacă faci bani de un imbeac, tot acolo bani am muncit. Dar de unde te trebuie? Hai du-te, pleacă pe de aici, ba. Ai și timp. Că chiar de aici. Oleleu, de pe întâmplă, oleleu. Ia uite că mi-a dat de pe Ia un pat, așa te șoară. Oleleu, cum am curișoara, măte, dar ce fel de voi. Cum-o, Marițo, cum-o? Mă duc mâine. Du-te acasă! Du-te acasă! Ito ka sa kupulong.